Soarele încă nu a trecut de crestele pietroase ale Dobrogei. Aerul este răcoros, iar stâncile păstrează frigul nopții. Totul pare nemișcat, doar ierburile înalte se leagănă ușor în bătaia vântului. O siluetă abia se distinge printre pietre, niciun zgomot, nicio mișcare bruscă. Dacă ai trece la doar 2 pași de ea, probabil nici n-ai observa că este acolo. Este vipera cu corn, cel mai veninos șarpe din România. Povestea noastră începe aici în Dobrogea, dar această specie poate fi întâlnită și în alte zone stâncoase ale țării, din Banat și Oltenia, până în sud-vestul Transilvaniei. Ca toate reptilele, corpul ei nu produce suficientă căldură pentru a funcționa la capacitate maximă. Mușchii sunt încă lenți, digestia aproape oprită, iar reflexele nu sunt cele a unui prădător. Înainte de orice altceva, are nevoie de soare. Încet părăsește adăpostul dintre stânci și se întinde pe o lespede încălzită de primele raze. În următoarele minute, căldura pătrunde treptat în corpul ei, iar fiecare grad în plus îi schimbă complet performanțele. Devine mai rapidă, mai precisă și mai pregătită pentru o nouă zi. De la distanță, pielea ei pare moale și lucioasă. În realitate, este acoperită de sute de solzi din cheratină, același material din care sunt făcute unghiile și părul nostru. Nu este lipicioasă și nici umedă, așa cum cred mulți oameni. Este uscată, rezistentă și perfect adaptată vieții printre stânci și tufișuri. Pe spate se întinde un desen întunecat în zigzag. Pentru noi este semnul prin care recunoaștem imediat o viperă. Pentru ea însă, acest model are un rol. Rupe conturul corpului și o face să se piardă printre umbrele pietrelor și firelor de iarbă. Iar sub corp se ascunde un alt secret. Solzii de pe burtă sunt mai lați și mai robuști decât cei de pe spate. Fiecare dintre ei se sprijină pe asperitățile pietrei ca talpa unui pantof de alpinist. Mușchii puternici ai trunchiului îi trag corpul înainte, iar solzii împiedică alunecarea înapoi. Așa reușește să înainteze cu o precizie uimitoare, fără picioare, fără gheare și fără aripi. În timp ce înaintează, limba subțire apare și dispare neîncetat. Pare că gustă aerul și exact asta face. Fiecare mișcare adună particule invizibile din aer și de pe sol. Când limba revine în gură, vârfurile ei ating organul lui Jacobson, un sistem senzorial aflat în cerul gurii. Acolo informațiile sunt analizate și transformate într-o adevărată hartă chimică a împrejurimilor. Pentru viperă, aerul este plin de mesaje invizibile, pe unde a trecut un șoarece, unde s-a ascuns o șopârlă, dacă prin apropiere a trecut o altă viperă sau dacă un posibil pericol se apropie. În același timp, corpul lipit de pământ percepe vibrațiile transmise prin sol. Fiecare pas al unui animal lasă în urmă un define, aproape imposibil de detectat pentru noi, dar pentru ea sunt suficiente pentru a înțelege că ceva se mișcă prin apropiere, chiar dacă nu-l vede încă. La câțiva metri distanță, printre pietre, un șoarece caută semințe, fără să bănuiască nimic. Vipera pur și simplu așteaptă. Șoarecele se apropie încet, oprindu-se din când în când. Pentru el, totul pare liniștit. Pentru viperă, fiecare centimetru contează. Corpul rămâne complet nemișcat. Doar ochii urmăresc fiecare pas. Apoi, în mai puțin decât o clipire, totul se schimbă. Capul se proiectează înainte cu o viteză incredibilă.
Colții, ascunși până atunci în cerul gurii, se rotesc într-o fracțiune de secundă și devin două ace perfect aliniate. Mușcătura durează atât de puțin încât ochiul omenesc abia o poate urmări. Dar adevărata surpriză începe acum. Veninul nu se află în colț. El este produs în două glande speciale, ascunse imediat în spatele ochilor. În clipa mușcăturii, mușchi puternici apasă aceste glande exact ca două pompe. Lichidul este împins prin canale foarte fine și ajunge în interiorul colților goi pe dinăuntru. Practic, fiecare colț funcționează ca cu unei seringi naturale. În doar o fracțiune de secundă, cantitatea necesară de venin este injectată în pradă. Apoi, vipera se retrage. Nu încearcă să-și țină victima între colți, a risca să fie rănită. În schimb, o lasă să fugă. La prima vedere pare o greșeală. În realitate este una dintre cele mai inteligente strategii de vânătoare din lumea reptilelor. Veninul își începe imediat efectul. El afectează țesuturile și circulația sângelui, slăbind rapid prada. După puțin timp, șoarecele nu mai poate continua. Abia atunci vipera pornește din nou. Cum îl găsește? Limba culege din nou particule din aer, iar organul lui Jacobson o conduce cu precizie până la pradă. Colții se pliază acum înapoi, iar vipera începe o etapă și mai spectaculoasă, înghițirea. Șoarecele pare prea mare, capul viperei pare prea mic, dar cele două jumătăți ale mandibulei nu sunt sudate rigid ca la om, sunt unite prin ligamente elastice care permit o deschidere impresionantă. În plus, partea dreaptă și partea stângă a maxilarului lucrează aproape independent, înaintând pe rând peste pradă. Nu își dislocă mandibula, așa cum spune un mit foarte răspândit. Pur și simplu, anatomia ei este construită diferit. Dinții mici, orientați spre interior ca niște cârlige, nu taie și nu mestecă. Ei au un singur rol, împiedică prada să alunece înapoi. Cu fiecare mișcare, corpul este tras puțin câte puțin spre stomac. Totul se petrece încet, cu o precizie uimitoare. Dar apare o întrebare. Dacă gura este ocupată complet, cum respiră? Răspunsul este ascuns într-un detaliu pe care puțini oameni îl cunosc. Trahea se termină cu o structură mobilă numită glotă. În timpul înghițirii, aceasta este împinsă înainte, în afara masei de pradă, ca un mic tub prin care aerul continuă să circule. Astfel, vipera poate respira chiar și atunci când înghite, un animal aproape la fel de gros ca propriul ei cap. După ce ultima parte a prăzii dispare în interior, începe un alt proces invizibil, digestia. Acizii și enzimele digestive sunt atât de puternice încât descompun aproape tot, carne, organe și chiar oasele cele mai fragile. În zilele următoare, vipera va rămâne aproape nemișcată, folosind căldura soarelui pentru a accelera această muncă nevăzută. O singură masă consistentă îi poate asigura energia pentru mai multe zile, iar uneori chiar pentru săptămâni. Nu pentru că mănâncă mult, ci pentru că știe să consume foarte puțin. După câteva ore, soarele dogoritor al Dobrogei încălzește pietrele până aproape că ard. Pentru multe animale este momentul în care caută umbra și vipera face la fel. Se strecoară sub o tufă de păducel, unde lumina ajunge doar printre frunze. Aici nu mai vânează, nu mai are nevoie. Prada din stomac îi va ocupa organismul zile întregi. Privită de aproape pare aceeași, dar corpul ei se pregătește pentru o transformare pe care puțini oameni au ocazia să o vadă. Pielea pe care o privește acum nu va rămâne pentru totdeauna.
Spre deosebire de noi, pielea viperei nu crește odată cu corpul. Când devine prea strâmtă sau prea uzată, trebuie înlocuită complet. Cu câteva zile înainte de năpârlire, culorile încep să se estompeze. Ochii, altădată limpezi, capătă un aspect albăstrui, aproape lăptos. Mulți cred că șarpele este bolnav. În realitate, vede foarte prost în această perioadă. Între vechea piele și cea nouă se formează un strat fin de lichid care le separă. Este semnul că schimbarea a început. Când momentul sosește, vipera își freacă botul de o piatră aspră până când vechea piele se crapă în dreptul gurii. Apoi înaintează încet printre pietre și ierburi, ca și cum și-ar scoate o mănușă întoarsă pe dos. Întreaga piele rămâne în urmă, dintr-o singură bucată, inclusiv pelicula transparentă care îi acoperea ochii. În câteva minute apare o viperă parcă nouă. Culorile sunt mai vii, solzii strălucesc discret în lumină, iar pielea veche rămâne abandonată printre pietre, dovada unei transformări spectaculoase. Dar există un detaliu pe care aproape toată lumea îl observă înainte de orice altceva. Micul corn din vârful botului. La prima vedere pare un dinte sau chiar un os. Nu este nici una, nici alta. Este format din solzi modificați, acoperiți cu aceeași cheratină din care sunt făcute și celelalte părți ale pielii. Și la fel ca restul pielii este înlocuit la fiecare năpârlire. Rolul lui exact nu este cunoscut nici astăzi. Unii cercetători cred că ajută la camuflajul printre pietre și vegetație. Alții cred că are rol de protejare a botului atunci când vipera înaintează prin teren accidentat. Cert este că acest mic corn a transformat-o într-una dintre cele mai ușor de recunoscut vipere din Europa. Între timp, vara își urmează cursul. În sezonul de împerechere, liniștea stâncilor este întreruptă de întâlniri rare. Doi masculi se ridică cu partea din fața corpului și încep un duel tăcut. Nu se mușcă, nu-și injectează venin. Se împing unul pe celălalt, încercând să-l dezechilibreze și să-l culce la pământ. Câștigătorul își va continua drumul spre femelă. După câteva luni, aceasta nu va depune ouă. Puii se dezvoltă în corpul mamei și vin pe lume complet formați, gata să se descurce singuri din prima clipă. Nu vor primi hrană, nu vor primi protecție. Din primul minut al vieții, fiecare este pe cont propriu. Spre seară, căldura începe să se dumulească. Umbrele se lungesc peste stâncile Dobrogei, iar vipera pornește din nou la drum. De data aceasta, însă vibrațiile pe care le simte sunt diferite. Nu este un șoarece, sunt pași grei. Un om se apropie pe o potecă. În imaginația multora, acesta este momentul în care vipera atacă. În realitate, aproape întotdeauna încearcă exact opusul. Rămâne nemișcată, sperând că nu va fi observată. Camuflajul este prima ei linie de apărare. Dacă acest lucru nu funcționează, încearcă să se retragă. Abia când nu mai are nicio cale de scăpare, își ridică partea din fața corpului și șuieră puternic. Este un avertisment limpede. Nu te apropia! Mușcătura este ultima soluție, nu prima. De aceea, cele mai multe accidente se produc atunci când oamenii calcă din greșeală foarte aproape de ea sau încearcă să o prindă ori să o omoare. Veninul viperei cu corn poate provoca o intoxicație serioasă și necesită întotdeauna asistență medicală de urgență. Totuși, decesele sunt astăzi extrem de rare datorită tratamentelor moderne și intervenției rapide. Paradoxal, aceeași substanță de care oamenii se tem este studiată cu mare atenție în laboratoare.
Componente ale veninului sunt cercetate pentru dezvoltarea unor medicamente destinate unor boli cardiovasculare și altor afecțiuni. O armă perfectă pentru vânătoare poate deveni în mâinile cercetătorilor o sursă de tratamente care salvează vieți. Curând, zilele vor deveni tot mai scurte. Când frigul va cuprinde stâncile României, vipera se va retrage adânc în adăpostul ei, unde va rămâne luni întregi cu metabolismul încetinit, așteptând întoarcerea primăverii. Iar când primele raze vor încălzi din nou piatra, povestea va începe din nou. Dar viața viperei nu este lipsită de pericole. Păsările răpitoare, precum șerparii sau unele acvile, pot captura exemplare adulte. Mistreții răscolesc uneori locurile în care se ascunde, iar aricii și unele mamifere prădătoare pot ucide exemplare tinere. Cel mai mare pericol rămâne însă omul. Drumurile fragmentează habitatul, construcțiile și exploatările distrug stâncăriile în care trăiește, iar multe vipere sunt omorâte doar pentru că oamenii le confundă cu un pericol care trebuie eliminat. Și totuși, fără ele, echilibrul naturii s-ar schimba. Vipera cu corn controlează populațiile de rozătoare și face parte dintr-un lanț al vieții în care fiecare specie are un rol. Dispariția unui singur prădător produce efecte care se propagă mult mai departe decât ne imaginăm. Soarele dispare încet printre dealuri, aerul începe din nou să se răcească. Vipera se strecoară printre pietre și intră în aceeași crăpătură din care a ieșit în zori. Acolo va rămâne până când o nouă dimineață îi va încălzi din nou corpul și va da startul unei alte zile. Poate că mâine vei trece pe aceeași potecă, poate că vei privi acelea stânci și vei spune că nu este nimic acolo, dar natura este plină de vieți care au învățat să rămână nevăzute, iar vipera cu corn este fără îndoială una dintre cele mai fascinante, nu pentru că este cea mai de temut, ci pentru că fiecare detaliu al corpului ei spune povestea unei supraviețuiri extraordinare, scrisă zi de zi în tăcerea stâncilor din România.